Jos sub crucea răsturnată dintr-un sat, am văzut un om odată, stând cu fața în mâini lăsată și cu fruntea însângerată, și cu fruntea însângerată, și plângea de parcă toată lumea l-a lăsat. M-am oprit atunci din cale lângă el, lacrimile-i curgeau vale, printre degete în poale, de-ți venea să-i plângi de jale, de-ți venea să-i plângi de jale, călător pornit pe cale, singure. Fața era albă toată ca de crin, dar albiața ei curată, sângele-i obrăzdase toată, și-a lui frunte însângerată, și-a lui frunte însângerată, o cunună era roată, numai spini. Când i-am spus să nu mai plângă, m-a privit duios, a pus fruntea în mâna stângă și-a început din nou să plângă, ca și cum ar vrea să frângă, ca și când ar vrea să frângă, lacrima ce-i curgea lângă cruce jos. Iar în palme și în picioare răni de cui, și atunci pline de mirare mi-am adus aminte care e străinul din cărare. Când mă-ntorc, minune mare nu-l văzui. Azi când trec prin multe sate și prin lungi, când văd crucile uitate,
care plânge, stă un Iisus care plânge, plin de răni și plin de sânge, ca atunci. Mie-mi pare că pe toate stă un Iisus care plânge, plin de răni și plin de sânge, ca